grea luptă, cu nemernicia vieții sau cu semenii tăi. Trebuie să ai sufletul de piatră. Pentru timpurile străvechi, durerea era o condiție a firii. Războiul era parte a naturii, iar asta însemna fie suferință, fie glorie. Zeul Marte era zeul atotstăpânitor. Liniștea propriului cămin era la fel de trecătoare și tulburată precum gloria cuceritorului.